Deschidere spre slava Bunului Dumnezeu, veniți împreună să lăudăm cu imnul 120, spunem povestea iubirii.
Iisus, îți mulțumim, Părinte Bun, pentru toată dragostea pe care Tu ai avut-o și o ai față de noi. Îți mulțumim, Părinte Bun, pentru că ne porți totdeauna pe brațele Tale. Îți mulțumim pentru că ne iubești necondiționat și îți mulțumim pentru posibilitatea pe care o avem de a fi copii ai Tăi. Amin. Te rugăm frumos în această după-amiază să vorbești sufletelor noastre, să găsești cuvintele potrivite ca noi să putem să răspundem și să fim totdeauna dispuși să-Ți oferim Ție timpul, viața și tot ce este să fie în slujba Ta. Amin. Părinte Bun, vrem să binecuvântezi Tu servul Tău și cuvântul dânsului și Te rugăm frumos, Părinte Bun, să putem să fim pregătiți pentru Tine. Amin. Rămâi cu noi, facă-se voia Ta cu noi. Amin. Amin. Aș dori, așa cum stăm, să cântăm cântarea Îți predau întreaga viață.
început nu au fost doar pregătitoare de suflet în vederea cuvântului pe care o să-l ascultăm în după amiaza aceasta, dar au fost hrănitoare, ne-au hrănit sufletul și am cerut în cea din tâi cântare, în rugăciune, am cerut lui Dumnezeu, spune-mi povestea iubirii. Dacă în final întreg universul va avea un singur puls și acesta va fi Dumnezeu este iubire, atunci vreau să cred că aici, în împărăția cerurilor în care ne găsim noi acum, trebuie să domnească același puls. Amen. Și am constatat din viață, atât din relația cu Dumnezeu, cât și cu oamenii și cu proprii copii, că dacă dragostea nu câștigă pe cineva, nu mai are ce să-l câștige altceva. Este ultima, este cea mai eficientă, este singura putere din acest univers pe care Dumnezeu însuși a ales-o. Dacă era o alta, nu vorbim de a constrânge pe cineva, nu vorbim de a determina pe cineva să facă un lucru sau altul. Aceasta e simplu, se dă ordin undeva și se execută, dar inima nu este acolo. Dumnezeu nu acest lucru dorește, ci El dorește să câștige inima noastră. Săptămâna aceasta am fost într-o vizită și mi s-a spus că am foarte puține șanse să vorbesc cu persoana unde am fost. Dar am zis că am să vin cel puțin să mă rog în casa aceea. Și am intrat în casa aceea. Și persoana mi-a acordat, cred, 20 de secunde la început. O jumătate de minut. După care s-a întors și a plecat. Am rămas încă o jumătate de oră în casă și la plecare cineva se duce în cameră și îi spune Nicu pleacă. În clipa când a spus aceste cuvinte, a spus, spune-i să vină în camera asta unde sunt eu aici. Am mers acolo unde n-a lăsat niciodată să intre nimeni. Era o cameră de fată americană. Foarte interesante camerele acestea. Am fost acolo. Și când am fost acolo, mi-am luat la revedere, foarte frumos, am mulțumit din toată inima pentru faptul că mi-a fost acceptată dorința de a vizita această persoană. Și când să ies pe ușă, mi-a strigat Nicu, într-o zi, noi doi o să ne întâlnim la biserică. Și am plecat de acolo cu lacrimi noi și am zis, Doamne, am crezut că nu s-a înțeles nimic. Dar mesajul iubirii a fost înțeles. Mai mult decât al oricărei teologii pe lumea aceasta. Orice teorie ai preda cuiva, orice învățături, ce filozofii, ce adâncime ai preda cuiva, inima nu va fi mișcată niciodată decât de această putere pe care a ales-o Dumnezeu și care se numește dragoste. Vom continua, deci, după amiaza aceasta, călătoria noastră în cele patru texte extraordinare ale lui Pavel din a doua Timotei, pe care el le numește adevărat este cuvântul acesta. Deci să mergem în epistola a doua către Timotei a lui Pavel. Și să reluăm textul care spune, adevărat este cuvântul acesta. Și după ce trece prin celelalte cuvinte, noi ne-am oprit astăzi la cel din urmă. Dacă suntem necredincioși, adevărat este că dacă suntem necredincioși, scrie aici Scriptura, totuși El rămâne credincios. Nu din cauză că vreun lucru oarecare l-ar constrânge sau l-ar forța pe Dumnezeu, cum spunea un biet bătrân odată. Auzi, mă, frate, până la urmă mă uit aici, la noi în sat. Păi pe cine să ia, mă, frate? Tot pe noi ne ia, că bun, răi, noi suntem mai buni. Pe cine să ia din sat de la noi? N-are pe cine să ia, decât tot pe noi, zicea el. Și am zis, zic, o să ne ia, dar nu din cauza că nu are pe cine să ne ia, ci din cauza că atât de mult a iubit Dumnezeu lumea. Zic, e o altă cauză care stă la bază. El rămâne credincios, pentru că nu se poate tăgădui singur. Vrea să spună că nu se poate schimba într-un alt fel. Cea mai dramatică reprezentare a iubirii lui Dumnezeu mi se pare în felul cum Dumnezeu a abordat pe cel din tâi rebel. Cea mai profundă este în evidență prin contrastul acesta cu întunericul.
Nu ești un om bun când te porți bine cu oameni buni. Nu. Nu ești un om credincios când te porți bine cu cine ți este credincios. De-abia când omul de lângă tine nu mai este bun și când nu mai este credincios, de atunci încolo iese în evidență adevărul despre tine. Acolo este încercată credincioșia ta, dragostea ta, răbdarea ta, toate sunt încercate acolo, nu când este vreme bună. Și cuvântul spune aici că Dumnezeu, datorită numelui Lui, rămâne credincios, ne rămâne fidel, ne rămâne devotat, ne rămâne tot prieten, vrea să spună. Rămâne în continuare tot soț. Aminteam și menționam înainte că nu există loc în care dragostea lui Dumnezeu să iasă în evidență așa cum iese atunci când cel din tâi, cel mai strălucitor dintre îngeri, cum am învățat noi azi dimineață, s-a prăbușit. Ne-am fi așteptat, după măsurile noastre omenești, ca Dumnezeu să răspundă într-un fel sau altul. Dacă eram noi, am fi răspuns într-un fel sau altul. Un tată este supărat, un frate, este deranjat la cor de un băiețel care vine pe acolo, intră pe sub bancă, l-a lovit peste picior când el era concentrat la predică, să asculte. Și se uită la vecinul lui din spate care se lupta să potolească copilul acela și îi spune, i-aș da o bătaie ăstuia dacă aș, da, sunt la biserică aceea, i-aș da o bătaie lui ăsta. Și cel din spate spune, și eu aș da dacă ar fi fiul tău, dar fiind fiul meu, situația e puțin diferită. Era băiatul lui din cauza asta. Și celălalt ar fi dat o bătaie băiatului altuia, dar nu la lui, cu al lui avea răbdare. Când Dumnezeu este confruntat cu criza aceasta, El scoate acel oftat adânc din Isaia, capitolul 14. Cum ai căzut? Nu se citește niciodată vreo urmă de speranță în cuvintele lui Dumnezeu pentru vreun drum de întoarcere. Nu există niciun apel pe care Dumnezeu să-l fi făcut lui Lucifer, întoarce-te, te rog, de la punctul în care citim noi în Biblie. Dar în mod sigur căderea aceasta, după caracterul lui Dumnezeu, a conținut multe încercări ale lui Dumnezeu de a-l opri pe cineva din drum. Uitați-vă procedura lui cu Balaam, de câte ori încearcă să-l oprească, dar nici nu-l leagă de picioare și nici nu-i omoară măgărița, ci pur și simplu folosește până la ultimul mijloc posibil, ca încercând să-l determine să se oprească, dar în cele din urmă respectându-i refuzul când a rămas în aceeași postură. Și acolo este în evidență. Acum lecția practică pentru noi. Dacă Dumnezeu s-a purtat atât de adânc, milos și iubitor cu cel care avea să fie sursa unui val de suferință pe care numai Dumnezeu îl înțelegea, nimeni nu l-a înțeles de la început. Acum poate înțelegem mai mult, nici acum prea mult. Ne-am învățat cu rău în așa hal că nici nu mai știm ce se întâmplă cu noi, pur și simplu. Dar când vedem cum a răspuns Dumnezeu marelui apostat și celui din tâi care a căzut, atunci vreau să spun că este speranță mare pentru noi toți și n-ar trebui niciodată să acceptăm vreun gând că Dumnezeu ar urâ pe cineva dintre noi, ar disprețui, ar marginaliza. Mi s-a plâns o familie într-o situație și a spus, frate, Dumnezeu ne urăște. Dumnezeu ne urăște, am văzut cu ochii noștri. Și să ne spună, frate, dacă este ceva care, dacă nu se poate, nu se poate, noi ne vedem de drum, noi nu vrem să facem silă, dar să știți că Dumnezeu ne urăște. Și am spus, cum ați înțeles că Dumnezeu vă urăște? De unde ați aflat așa ceva? Păi, frate, nu vedeți ce ni se întâmplă? Uitați-vă și dumneavoastră, dacă mă duc să cumpăr ceva, cumpăr cel mai prost lucru care este acolo. Abia când vin acasă îmi dau seama că am luat ce a fost mai prost acolo, eu am luat în toate astea.
Uitați-vă, când am zis și noi că am găsit nu știu ce, atunci s-a terminat. N-a mai fost. De la noi încolo s-a terminat. Noi am fost, când să luăm și noi, la noi s-a terminat. Nu vedeți că toate merg rău, toate merg teribil de rău. Și în special am discutat cu doamna și doamna era literalmente distrusă și hotărâtă ca și soția lui Iov. Bleastă-mă pe Dumnezeu și mor, nu vezi ce-ți face, nu vezi ce se întâmplă. Așa am văzut în ochii ei, dar am învățat să înțeleg lucrurile nu așa cum sunt, ci așa cum apar, ci așa cum sunt în măsura în care pot omenește. Și am zis, uite, această ființă crede în Dumnezeu din toată inima ei și pur și simplu stă în fața lui Dumnezeu ca în fața unui prieten care a trădat-o, ca în fața cuiva real, absolut real. Ea nu are iluzii, fluturi, este sau nu este Dumnezeu. Nu aceasta e problema ei, ci dacă Dumnezeu într-adevăr are un plan cu viața lor sau nu. Și vreau să vă spun că vremea aceea a trecut. Am auzit astăzi de familia aceea cât este de bine. Știu de fiecare în parte. Și vreau să vă spun că, uitându-ne înapoi, mi-am dat seama că pentru poziția unde sunt ei acum, trebuia un fel de școală. Domnul i-a așezat unde nu ne-a așezat pe niciunul dintre noi. Extraordinar. Dar ca să poată să-i pună acolo, Domnul i-a pregătit și a avut răbdare cu toate scâncelele lor, cu toate murmurările lor, cu toate cârtirile lor. A avut răbdare cu ei. Și astăzi ei își dau seama, sunt sigur de lucrul acesta, își dau seama că de fapt tot ce li s-a întâmplat în viață și care credeau ei că este un semn al urii lui Dumnezeu sau al disprețului sau al dezinteresului lui Dumnezeu, era de fapt un semn al dragostei și preocupării apropiate. Deci Domnul te mustră și te învață ca pe un copil. Înțelege lucrul acesta. Nu te revolta, nu lepăda lucrurile cu furie, cu mânie, nu te grăbi. Ați observat ce răbdare dumnezeiască și ce credincioșie. Noi suntem foarte short-tempered, să zicem în engleză. Avem, dar aș traduce literal, avem temperamentul scurt, merge pe unde scurte. Avem răbdare, dar nu multă. Avem până la un punct, știți, răbdare scurtă. Dacă reușim să rezolvăm problema într-un minut, două, o rezolvăm pe răbdare, dar dacă a trecut de două minute încolo, se schimbă treaba. Avem răbdare, dar nu multă, știți. Și alte calități. Dar uitați-vă la Dumnezeu cu cât înțelegere se apleacă asupra ucenicului său, asupra misionarului său și profetului său, Iona, trimis de Dumnezeu să îndeplinească o slujbă ca aceea, care însă în sufletul lui nu poate să cadă de acord cu Dumnezeu pentru un lucru sau altul. Păi înțeleg să ierte Dumnezeu, înțeleg să ajute Dumnezeu, înțeleg să le scape viața. Unor oameni amărâți, unor oameni nevinovați peste care a dat nenorocirea. Dar acestora, la Ninive, celor mai însetați criminali, celor mai josnici oameni care au torturat și au mutilat ca nimeni în istorie, făcuseră un sport din mutilarea oamenilor. Atâta lume a umblat fără nas, fără urechi, fără testicule, cu ochii sparți, din torturile pe care acești oameni din Ninive le-au practicat pe oameni. Și pe ăștia să ierte Dumnezeu. Asta pur și simplu e o revoltă. Și s-a tras deoparte supărat. Și a spus lui Dumnezeu într-un fel, până aici, ori te schimbi, ori dacă nu, să știi că noi doi am terminat. Și o să vezi ce pățești tu fără mine. Așa părea, îi spune Iona, copilul acesta, care nu înțelegea că Dumnezeu nu depinde de el, dar el depinde de Dumnezeu. Și dați-vă cu câtă înțelegere se apleacă asupra lui și zice, cum să-l ajut eu pe ucenicul meu să înțeleagă o treabă? Cum să-l ajut eu pe el să mă înțeleagă pe mine? Și atunci i-a creat această foarte frumoasă și plăcută senzație de umbră în deșert. O să ai? Să ai în deșert propriul tău aer condiționat. E ceva extraordinar. Frunzele acelea care mișcau în bătaia vântului fierbinte, lui făceau aer rece, răcoros, odihnea liniștit, era extraordinar de favorizat. Se simțea așa de bine. Părea că îl mângâie pe obraz. Atâta de frumos era și de bine. Așa odihnă adâncă, n-a mai simțit de mult în zbuciumul lui. Parcă îi dădea sănătate când stătea acolo. Simțea că se reface.
n-ar fi vrut să mai plece niciodată din locul acela. Era așa răcoare, era așa plăcut. Nu se mai poate. Și a zis, Doamne, tot pământul e rău, dar uite, e un loc atât de bun aici, nu pot să cred că poate fi așa de bine și de frumos. Și deodată, frunzele încep să se veștejească, se apleacă și știți cum e în deșert în câteva ore. Deja în deșertul Mojave îți este frică să cobori de pe autostradă. Am coborât de pe autostradă și am mers vreo 100-200 de metri printre cactuși uscați în Valea Morții, cei care ați trecut pe acolo. Îți este frică să mergi, era frică, mă asiguram mereu că știam că mașina să fie la distanță, să ajung, să nu cumva, așa de înfricoșător este acolo. Și imediat s-a uscat. Și atunci el s-a întors spre Dumnezeu și a spus că nu mai trebuie să trăiască. Nu mai vreau să trăiesc. Pentru mine totul a devenit imposibil. Și Domnul vorbește calm cu el. Bine faci tu că te mâni, că te enervezi. Tu știi câte răutăți produce enervarea asta în corp, știi? Tu știi ce gust urât lasă la urmă și îți pare rău și nu știu ce și trebuie să te duci și să... Ce bine ar fi dacă bine fac că mă mâniu și îi răspund el cu mânie lui Dumnezeu și să mă mâni până la moarte. Și Domnul spune, hai să gândim. Uitați-vă cu câtă răbdare. Și uitați-vă cum Dumnezeu îi rămâne credincios omului acestuia, în ciuda rebeliunii lui. Hai să căutăm să înțelegem. Uite, vezi, tu ai avut umbra asta și te-ai simțit așa de bine acolo. Nu? Dar tu ai contribuit cu ceva la umbra aceasta? Ai făcut tu ceva acolo? Nu, nimic. Păi de ce îți pare așa de rău, mă, omule? Ce au zis oamenii noștri din Canada care au dăruit cele 89 de milioane de dolari de la loterie? Le-au dăruit la orfani și la oamenii în suferință peste tot. Într-o săptămână au dat toți banii aceia, 80 și nu știu cât de milioane, într-o săptămână au distribuit tot. Până la terminare au fost gata banii. Și când au fost întrebați, nu simțiți un gol, nu vă lipsește ceva? Omul a zâmbit și a spus, zice, mie nu-mi lipsește ceea ce n-am avut niciodată. Eu îmi văd de serviciul meu, îmi văd de treabă, Dumnezeu mi-a dat banii ăștia, i-am trimis exact la destinație, nu-mi lipsește ce n-am avut. Dar lui Iona îi lipsea ce n-a avut. Fiindcă Domnul întreabă, tu ai contribuit cu ceva la treaba asta? Nu. Păi atunci de ce ești supărat? Ce ai pierdut tu dacă tu n-ai contribuit cu nimic? Îți pare rău, nu? Îmi pare extraordinar de rău. Îmi pare rău, dar îmi vine să mor. Și Domnul a spus, vezi? Ție îți pare rău de o buruiană. Și mie să nu-mi pare rău de un oraș întreg cu atâția oameni, 120.000 de oameni, numai cei instruiți, vreau să spun. Mie să nu... Tu îmi ceri mie acest lucru. Uite, am lăsat lecția asta ca tu să înțelegi ce simte Dumnezeu când nu dorește moartea păcătosului așa cum o dorești tu. Dacă astfel lucrează Dumnezeu cu noi, dragi și iubiți frați și iubita adunare, vă rog să păstrăm viu în mintea noastră acest lucru și cum suntem bucuroși să primim de la Dumnezeu acest tratament al îndelungei lui răbdări, al bunătății lui Dumnezeu, al îndurării lui care se întinde peste mii de neamuri de oameni, cum suntem dispuși să primim acest tratament și ne simțim bine, la fel de dispuși trebuie să fim să administrăm și noi acest tratament altuia de lângă noi. Este o evanghelie incredibilă în felul cum Dumnezeu lucrează cu păcătosul. Este o încurajare care ne face să ne ducem la omul din șanț și să-i spunem, omule, ești iubit de Dumnezeu, omule, și nu e vorbă goală, vreau să spun adevărul adevărat. Dacă Dumnezeu a suferit și a plâns și a jelit, o cântare de jale, a spus acolo, cum ai căzut pentru cel din tâi, pentru cel care avea să aducă blestemul și vaiul asupra lumii, cu cât mai mult pentru tine. Uitați-vă de exemplul acesta viu al Domnului Hristos. Nu mi s-a părut ispitirea din pustie atât de grea cât mi s-a părut ispitirea lui Iuda la adresa lui Iisus. Ellen White spune că Iuda era un chin sufletesc permanent pentru Iisus. După ispitirea din pustie, mi se pare chiar, nu știu, vă rog să mă iertați, probabil, adică raportul biblic dat, mi se par lucruri de-a dreptul mici. Cele cu care Satan a încercat să-l cumpere pe Fiul lui Dumnezeu și nu văd la Mântuitorul nostru nici măcar un impuls
căruia a trebuit să-i facă față sau să se înfrâneze vreo clipă să nu facă ce a spus diavolul. Nu este acolo. Dar prezența omului acestuia la masa lui Iisus, prezența lui între ucenici, permanentele lui oase aruncate între câini, aruncau osul acolo. Când erau lucrurile mai bune între ucenici, odată izbucnea o ceartă cine să fie cel mai mare. Și pornise de undeva. Se știa de unde pornea. Când toată lumea mergea către o anumită lucrare, cuiva i-a venit ideea să fie la dreapta și la stânga. Cândva în camera de sus, cândva la Sfânta Cină, cândva după mulțirea pâinilor, peste tot, oriunde avea loc o lucrare a lui Dumnezeu, a Domnului Hristos, imediat apărea ceva. În momentul când mii de oameni au fost hrăniți, când toată lumea a spus nu are cine să fie acesta decât Fiul lui Dumnezeu, atunci cineva a venit cu ideea să-L punem împărat. Ca să abată imediat atenția de la lucrarea lui Dumnezeu și de la caracterul lui Dumnezeu la ceva care nu ducea nicăieri. Să-L punem împărat. Toate veneau din aceea sursă. Și Domnul știa cine este omul care alimenta astfel de lucruri. Era, așa cum am menționat, un permanent chin sufletesc pentru Iisus. Sigur, și noi manifestăm răbdare și cineva are impresia că pentru cel care rabdă este un fel de sport și că așa e el. Are darul răbdării, știi cum? Are unul darul cântatului, dar nimeni nu știe cât costă răbdarea aceasta de fapt. Nu e nimeni care să rabde fără să-l coste, foarte serios. Și uitați-vă cum lucrează Mântuitorul cu el. Cum îi păstrează credincioșia, îi rămâne credincios omului acestuia, indiferent de ceea ce face. Nu obosește niciodată să sufere și să rabde toate aceste lucruri pe care el le făcea, dându-i continuu și continuu o nouă și o nouă șansă. Și uitați-vă la cuvintele cu care îi se adresează. Prietenul meu, prietene, ce ai de făcut, fă repede. Doamne, cine este acela care te va vinde? Domnul caută o cale, nu de a denunța o persoană, foarte simplu, domnule, știu cine a făcut treaba aceasta, uite, te rog să te ridici în picioare, eu știu ce ai făcut, uite, la data de aia ai făcut asta sau... E foarte simplu să spui așa ceva. Dar spunând așa ceva, i-ai tăiat omului acestuia ultima lui coardă de legătură cu salvarea și cu mântuirea. Și atunci el găsește calea aceasta extraordinară. Cine e cel ce mă va vinde? Da, uite, există la fiecare sărbătoare de aceasta o bucățică de onoare. Celui mai onorat dintre oaspeți îi se dă bucățica aceea înaintea tuturor oamenilor. Cel mai onorat dintre toți apostolii din seara aceasta de la cina Domnului este unul care se distinge între voi toți și îi dă bucățica aceea lui. Lui. Și Iisus nu joacă teatru. Vrea să-i comunice omului aceluia. Nu crede în tunericul pe care Satana l-a pus în mintea ta, cum că Dumnezeu te urăște. Nu crede așa ceva. Nu crede că Dumnezeu te izolează, te disprețuiește, nu ține seamă de sfaturile tale. Nu te lăsa pur și simplu provocat de faptul că El a spus, uite, femeia aceasta amărâtă, așa cum ați considerat-o voi, decăzută, vândută și așa mai departe, oriunde se va predica Evanghelia în lume, se va spune ce a făcut această femeie. Nu te supăra pentru treaba aceasta. Când Dumnezeu a făcut așa ceva, are un plan. Primește planul lui Dumnezeu. Apela la El. Tu știi cu ce ochi te vede Dumnezeu. Tu ești cel mai onorat om de aici. Dar mesajul acesta, nu numai că a fost greșit înțeles, dar a devenit pentru Iuda o nouă pricină și mai grea de potignire. Ferice de acela, a spus Mântuitorul, pentru care eu nu voi fi o pricină de potignire. Când întunericul pătrunde într-o minte, chiar gesturile de iubire ale lui Dumnezeu sau ale unei persoane ajung să fie greșit înțelese. Cea mai profundă și sinceră iubire ajunge să fie greșit înțeleasă. Și totuși, Domnul nu-și pierde răbdarea. Până în ultima clipă, până în clipa în care el se apropie să-l sărute ca să-l vândă. Seamănă puțin între ele cele două gesturi. Când Domnul folosește bucățica aceea ca să-l descopere pe el, Iuda folosește sărutul ca să-l vândă pe Iisus. Și acolo îi vorbește tot cu răbdare,
tot cu acceptare, tot cu înțelegere, spunându-i, Iuda, cu o sărutare vinzi tu pe Fiul omului. Lucrul acesta trebuie să fie pentru noi o mare încurajare. Dumnezeu nu ne-a părăsit. Dumnezeu a rămas lângă noi. Chiar dacă i-am fost necredincioși. Chiar dacă ne-am ridicat glasul împotriva lui Dumnezeu. Chiar dacă am făcut numele lui Dumnezeu de rușine ca nimeni altul. Cu toate acestea, Dumnezeu ne rămâne credincios. Menționam că am participat la un funeral, la o mormântare săptămâna cealaltă. Și am avut de predicat despre viața persoanei care a închis ochii. Am cerut de la Dumnezeu să-mi dea lumină să selectez ce trebuie spus într-o împrejurare ca aceea, cu ce rămân eu de la viața acestei persoane. Ce dar îmi dă mie Dumnezeu prin viața persoanei care a trăit. Și am descoperit că această persoană care a lucrat în structurile și mai de jos și mai de sus ale bisericii, a fost confruntată cu atâtea mașinațiuni și falsuri și răutăți și denunțuri și informatori și desfrâuri și delapidări și literalmente acțiuni de mafia la nivel de biserică de altfel. Din partea unora care apăreau pe amvonul lui Dumnezeu, care predau cuvântul lui Dumnezeu și care chemau pe alții la virtute. Ea, ființa aceasta, a fost martoră și a predicilor lor, dar și a vieților particulare. Cum să rămâi în picioare? Sunt oameni care se clatină și se întorc și pleacă. Aici este o grămadă de ipocrizi, de prefăcuți, de oameni decăzuți. Fiecare este... Nu ai pe unul pe care să-l iei. Se întorc spatele și pleacă. Ea a rămas credincioasă. În ciuda a tot ce a putut vedea cineva. De obicei, când oamenii sunt confruntați cu corupția în diferite forme, se clatină în credință, mai ales când ea este legată de conducătorii bisericii, de pastor sau de comitetul bisericii sau de conducerea de la conferință sau mai departe. De obicei, când se întâmplă așa ceva, puțini oameni supraviețuiesc. Dânsa a trecut cu bine. De ce? Nu a confundat pe Dumnezeu cu oamenii lui Dumnezeu. Oamenii lui Dumnezeu pot fi astăzi în picioare și mâine jos. Dumnezeu însă va fi totdeauna prezent pentru tine în credincioșia lui. 2. S-a întâmplat că ea însă și-a căzut într-o nenorocire, a fost acoperită de rușine, o țară și o lume a știut-o și a lăsat în istorie căderea ei. Unii oameni de rușine se ascund. Cunosc un pastor care a căzut într-o astfel de nenorocire, niciodată nu a revenit la biserică. Niciodată. S-a retras în lumea lui, am aflat că a murit acum câteva săptămâni. Dar niciodată nu a revenit înapoi, n-a putut să facă față rușinii acesteia. Dar dânsa a rezistat, a supraviețuit. Pentru că a înțeles un lucru, că dragostea lui Dumnezeu este mai mare decât rușinea pe care am făcut-o noi. Și chiar dacă noi îl facem de rușine pe Dumnezeu, ceea ce n-ar trebui să întâmple niciodată, vă scriu copilașilor să nu se întâmple așa ceva, spune Ioan, dar dacă s-a întâmplat, nu uitați că dacă noi am făcut de rușine pe Dumnezeu, El nu ne va face de rușine pe noi. Azi dimineața la școala de sabat am avut acel devoțional mic în care s-a vorbit despre un tânăr născut într-o familie de credincioși și care a părăsit credința, care a devenit ateu, care a devenit spărgător de mașini, celebru, care a petrecut probabil între 12 sau 14 ani în închisoare. Ani fără număr. Și aș vrea să vă spun că am cunoscut acel om despre care s-a vorbit azi dimineață, direct și personal, când aveam vârsta de 18 ani, undeva într-o biserică. A fost lângă mine, avea 5 ani la ora aceea. Și mi-a venit în minte să-i pun o întrebare. Și i-am spus, copile, Daniele, Dănuț, i-am zis, Dănuț, ce ai vrea tu să faci în viață? Unde ai vrea? Ce ai vrea tu să faci pe pământul acesta? Unde ai vrea să fii? Și el a stat o clipă și s-a gândit, s-a uitat la mine, cu chipul lui de copil foarte sănătos, lucra la grădină el, foarte sănătos, s-a uitat la mine și mi-a spus, aș vrea să fiu acolo unde mă va așeza Domnul.
Și a accentuat cuvintele astea. 5 ani avea. Și acum este o munte de om, e un voinic, e un puternic. Dar atunci avea 5 ani. Și am ținut minte cuvintele lui. Ocolul lui a fost mare prin deșertul lumii acestea. Bătăile pe care le-a suferit el, torturile, lanțurile în închisoare, libertatea anilor, cei mai frumoși din viața lui el a petrecut dincolo de gratii. Nu poți să mai crezi că o minte rămâne sănătoasă și un om mai poate să treacă prin atâtea dezamăgiri teribile. Închisoarea devenise refugiul lui până la urmă. Scăpa, stătea puțin și se ducea înapoi acolo. Știa că se duce înapoi acolo și acolo și-a petrecut anii tinereții lui. Dar a descoperit cu surprindere că după atât de mulți ani, cineva totuși îi rămăsese credincios lui. Dumnezeu pe care el îl făcuse de rușine, Dumnezeu al cărui nume a fost batjocorit și înjurat din cauza faptelor lui, Dumnezeu care a avut cu el lucrare și mii de căi prin care a încercat să-l învețe și a avut răbdare extraordinară cu el, Dumnezeu era credincios și s-a întors înapoi la Dumnezeu. Și l-a găsit pe Dumnezeu exact în locul în care îl lăsase. În urmă cu atât de mulți ani, l-a așteptat cu mare credincioșie să se întoarcă înapoi. Astăzi este un mare misionar, omul acesta, vreau să vă spun. Luptă cu întreaga lui viață și ființă pentru salvarea oamenilor care trec prin aceleași experiențe ca și el. Dar surpriza lui colosală a fost că a găsit pe Dumnezeu cu aceeași dragoste, cu aceeași bunătate, cu aceeași iubire înconjurându-l și atrăgându-l din nou și primindu-l în turma sa, ca și când nu s-a întâmplat nimic. Aceasta este o lecție pentru noi. Noi nu obișnuim să ne spovedim și nu facem rău, pentru că pentru unii oameni spovedania nu ar fi decât marfă de vândut pe piața a doua zi. Marele nostru preot este cel căruia ne putem spovedi în siguranță. Și dacă trebuie, putem să găsim și un prieten de încredere. Sunt oameni ai lui Dumnezeu care au mormântat în inima lor sau vor duce cu ei în mormânt lucruri pe care nu le vor împărtăși niciodată cu alții. Dar vreau să spun că acela care are urechea deschisă este gata și așteaptă să asculte spovedania noastră, care apărem bine de altfel aici îmbrăcați, dar cine poate ști ce se zidește și ce se depune în sufletul nostru? Priviți la credincioșia lui Dumnezeu. El este semper fidelis, ar spune latinul, pentru totdeauna credincios. Aș dori să citim împreună textul lui David din Psalm. Și probabil că nici nu e nevoie să-l citim, probabil că trebuie să-l cităm, fiindcă cei mai mulți dintre noi îl cunosc așa de bine și au văzut în viața lor proprie ceea ce scrie în psalmul acesta. Psalmul 37, versetul 25. Am fost tânăr, cum spune, ziceți tare împreună cu mine, am fost tânăr și am îmbătrânit, dar n-am văzut pe cel neprihănit părăsit sau pe copiii lui cerșindu-și pâinea. Nu vă fie teamă, dacă va trebui să mori, nu vă îngrijorați de copii, aoleu, ce-o fi cu bieții mei copii, nu vă temeți. Nu, am fost tânăr și am îmbătrânit, dar n-am văzut pe Dumnezeu părăsindu-și credincioșia față de copiii lui sau părăsind pe copiii copiilor lor. Așa că mă rog lui Dumnezeu ca ceea ce scrie în Apocalipsa, în capitolul 19, cu versetul 11, și cer Domnului ca aceste cuvinte să rămână adânc imprimate în sufletul nostru. Apoi am văzut cerul deschis și iată că s-a arătat un cal alb. Cel ce stătea pe el se cheamă Cel Credincios. Domnul este credincios. Cel credincios, cel adevărat. El judecă și se luptă cu dreptate. Dumnezeu să fie cu noi și să ne ajute să păstrăm această lumină aprinsă în sufletele noastre și să o ducem și altor oameni care au pierdut încrederea aceasta, cărora le este teamă să se întoarcă acasă, cărora viața, lumea și diavolul le-a pictat un Dumnezeu întunecat, care i-a respins și i-a îndepărtat de mult și care a făcut împotriva lor ceea ce au făcut ei împotriva lui Dumnezeu. Nu. Domnul să ne ajute să ducem Evanghelia aceasta către toți oamenii. Atât de mult a iubit Dumnezeu lumea.
Vă invit la rugăciune. Îți mulțumim, Tatăl nostru, pentru darul credincioșiei tale pe care Tu ni l-ai predat nouă astăzi și pentru că Tu, Doamne, în ciuda căderilor noastre ne-ai rămas întotdeauna credincios. Doamne, ne roșește nouă obrazul de rușine. De câte ori am făcut noi de rușine numele Tău cel Sfânt? Au fost clipe când am fi vrut să intrăm în pământ de vii, Doamne, din cauza aceasta. Și cât de bun ai fost cu noi. Cum ne-ai mângâiat și cum ne-ai primit înapoi. Cum ne-ai spălat chipul și ochii și inima și mintea. Și ne-ai făcut să vedem chipul Tău, Doamne, care ne-a primit cu atâta dragoste și înțelegere. Tu ești un Dumnezeu credincios. Noi mărturisim lucrul acesta înaintea oamenilor și înaintea îngerilor. Fiecare dintre noi prezenți aici. Ajută-ne, Doamne, să ducem Evanghelia aceasta și celor care nu o au. Și Te rugăm din adâncul sufletului, dacă cineva aici, Doamne, simte că între Tine și el sau ea s-a ridicat un zid de despărțire și simte că ți-ai întors fața și că ai respins sau ai părăsit sau ai lepădat sau ești indiferent față de cineva. Dacă cineva simte, Doamne, că Tu ești ostil, Te rog din adâncul sufletului, deschide-i ochii ca să vadă izvorul acesta minunat, Tatăl nostru. Rămână harul și binecuvântarea Ta peste casa Ta, peste poporul Tău, peste lucrarea Ta, până la venirea Ta și în veci de veci. Amin. Să luăm loc. În numele Domnului nostru Iisus Hristos, spre lauda Sa, veni să încheiem cu imnul Când Domnul Iisus azi ne cheamă, 454. Tatăl nostru, îți mulțumim în primul rând pentru dragostea Ta cea mare, pentru iubirea pe care ai arătat-o pentru noi, venind și jertfind-te pentru noi. Amin. Doamne, iartă-ne, adună-ne de pe unde suntem. Doamne, iartă-ne dacă am greșit cu ceva.
Adune, fă, Doamne, ca să venim în casa Ta de rugăciune, ca atât individual, cât și ca biserică, să facem lucrarea Ta, și anume să adunăm cât mai multe persoane din jurul nostru, să aducem la cuvântul Tău și împreună toți să fim mântuiți la venirea Ta și împreună să lăudăm numele Tău. Amen. Fii în continuare cu noi în săptămâna care intrăm. Fă, Doamne, să umblăm numai cu Tine, amen, să nu uităm că Tu ne călăuzești toți pașii. Amen. În numele Domnului Iisus Hristos te-am rugat și îți mulțumim. Amin. Amin. Amin.